Bun găsit, stimați prieteni, la Proces Verbal, vă spune Bogdan Enache. Dragi prieteni, recordul meu de la Cornu până la Bușteni este de 3 ore și jumătate. Acum vreo 10 zile am făcut 2 ore jumate între Cornu și Bușteni. Se circulă foarte prost, toți românii doresc lucrări de infrastructură. Consiliul Județean Prahova, au început să apară și pariuri pe tema aceasta, chiar eu pun, din dorința de a pierde, evident, și-a asumat 3 centuri, dorite nu doar de către prahoveni, de către toți românii, cred că și străinii care ne tranzitează județul și nu numai. Și anume, centura de la Comarnic, de la Sinaia și de la Azuga. Cea de la Comarnic este prima care, conform declarațiilor oficiale, la care se vor începe lucrările. Alături de mine se află vicepreședintele Consiliului Județean, telefonic, Consiliul Județean Prahova, domnul Dumitru Done. Vă mulțumesc, domnule vicepreședinte, pentru intervenție. Bună ziua! Spuneți-mi, vă rog, vă mențineți punctul de vedere cu Comarnicul acesta, fiindcă pare misiune imposibilă, 1, 2, 7, 9, băi, adevărat, fără Tom Cruise în rol principal. Am înțeles. Ca să fac o mică rectificare la ceea ce vă rog. Ați spus un pic mai devreme, nu este vorba despre 3 centuri, ci de doar 2 centuri ocolitoare, respectiv centura ocolitoare a orașului Comarnic și centura ocolitoare a orașelor Bușteni și Azuga. Deci fără Sinaia. Sinaia are. În Sinaia vom avea 2 supraterane, în sensul giratorii supraterane, Sinaia Sud, Sinaia Nord. Am înțeles. La intrare și la ieșire de pe centura existentă a orașului Sinaia, cu aproximație. Da. Haideți să începem, vă rog, cu ceea ce ne... Eu, din punctul meu de vedere, ca nespecialist și doar ca și conducător auto, am depistat 2 locuri unde traficul efectiv se blochează. Comarnic și, poate doar în zilele respective, ieșirea din Sinaia. În Bușteni este iar un blocaj, fiindcă sunt multe treceri de pietoni. Comarnicul, domnule vicepreședinte Tudone, în ce stadiu se află? S-a vorbit pe bună dreptate, spun specialiștii, fiind și bani europeni la mijloc, fiind bani mulți la mijloc, că este nevoie de foarte multe studii, foarte multe proiecte, foarte multe avize și așa mai departe. Care este, în ce fază se află Comarnicul? Într-adevăr, a fost o muncă imensă să ajungem în faza în care suntem cu centura Comarnicului. În momentul de față sperăm ca până la sfârșitul lunii septembrie să dăm ordinul de începere a execuției. Mai este foarte, foarte puțin să obținem autorizația de construire de la Naigir, după care se va da imediat ordinul de începere de execuție propriu-zisă al centurii ocolitoare. Septembrie 2023, da? Ca să nu avem... Septembrie 2023. Termenul de execuție... Vă rog. Ne-am mișcat cât am putut de repede ca să recuperăm din perioada, să zic așa, de vară și toamnă în care se mai poate lucra și să sperăm că avem și parte și de o iarnă prietenoasă să recuperăm din lunile care permiteau să facem lucrări mai repede. Spuneți-mi, vă rog, termenul de execuție. Dar fiți pesimist, v-am mai rugat, am aceeași rugăminte la noastră în fiecare emisiune. Pesimist, vă rog. Pesimist, maxim, din punctul nostru de vedere, nu cred că vom accepta mai mult de 12 luni. Deci undeva anul viitor, în septembrie-octombrie. Având în vedere, eram un pesimist mai optimist dacă nu prindeam mijlocul acestor 12 luni de care v-am spus, ianuarie-martie. Deci undeva anul viitor, în cel târziu, în luna septembrie-octombrie, vom circula pe centura orașului Comarnic? Asta ne dorim pentru toți prahovenii și pentru tot românii. V-ați explicat, vă întreb așa în paranteză, vă explicați de ce țin unii degetele încrucișate? Spun, domnule, soluția tehnică este imposibil, 12 luni este un vis, cei de la Consiliul Județean visează cu ochii deschiși.
nu au cum să facă? Ați înțeles? Cei care țin degetele încrucișate, metaforic, cum a spus dumneavoastră, probabil le place să stea la coadă. Noi nu ne place să mai ne uităm la cozile infernale și dorim să eliminăm cât putem din ele prin implementarea acestui prim proiect. Și în momentul în care vom ajunge cu o execuție la o perioadă determinată, probabil o să înceapă toată lumea să despătească degetele încrucișate. Știți că în acest sens au mai fost degete încrucișate și pe Valea Slănicului. Vom vorbi puțin și despre gaze. Așadar, eu am promis o oră, stau acolo și filmăm. Așadar, în septembrie, sperați să dați ordinul de începere a lucrărilor. Exact. Suntem foarte, foarte aproape. Mai avem foarte puțin de pus la punct la documentație și CNAIR-ul cu cetritate ne-a asigurat că va emite autorizația de construire. Bușten și Azuga, anul viitor vor începe lucrările. Vă întreb în paranteză, măcar Comarnicul se fac. 100% și Bușteni și Azuga, după cum cred că ați aflat, la noua reluare a licitației sunt, dacă nu greșesc, 3 oferte depuse care au început evaluarea acestora și noi sperăm să terminăm evaluarea și desemnarea câștigătorului până la sfârșitul anului și începerea proiectării și execuției. Vă puteți lua măsuri? Vă rog. După cum v-am mai spus, suntem un pic, să zic așa, fără un termen clar datorită procedurilor, dacă se ajunge la contestații CNSC, instanțe de judecată, chiar n-avem până unde să știm unde se va aduce acest timp. Dacă nu se va ajunge până acolo, noi sperăm ca până la sfârșitul anului să reușim să demontăm de cetre și de Azuga Bușteni. Tot în această idee, am o întrebare. Poate o autoritate locală, județeană, să-și ia anumite măsuri de siguranță în privința constructorului, adică ca acesta să nu intre în insolvență, să lucreze în ritmul prevăzut, să respecte termenul de finalizare prevăzut în contract, sau este legislația permite sau este imposibil? Adică de nu de puține ori constructorii spun, sau autoritățile locale județene spun, domne, noi am dat banii, dar constructorul are nu știu ce probleme. Deci cu privire la intrarea în insolvență al constructorului, autoritatea publică, oricare ar fi ea județeană sau centrală, nu are nicio frâie legală din punctul ăsta de vedere. Dar din punct de vedere al urmăririi proiectului, graficului de execuție și urgentarea execuției, este atributul autorității contractante, respectiv Consiliului Județean. Fapt pentru care noi vom asigura tot sprijinul constructorului, vom asigura toată finanțarea necesară pentru a nu ajunge blocaje în derularea contractului. Și cazurile de insolvență de care spuneți, dacă stăm și să facem o analiză statistică, vedem că insolvența antreprenorilor a fost determinată datorită blocajului finanțărilor, investind în avans în execuție și ne primind banii de la autorități, atunci au crescut prețurile, au ajuns să nu mai recupereze banii și să ajungă într-un blocaj financiar. Noi sperăm că prin toate măsurile care le-am luat de asigurarea fluxului financiar pentru implementarea proiectului, să fim alături de antreprenori și să nu ajungem în niciun caz negativ. Ultima întrebare referitoare la centura Comarnicului. Pe partea stângă, da? Fiindcă toată lumea se întreabă pe unde va trece centura. Cum mergem spre Sinaia? Peste Prahova, da? Bănuiesc că va fi un pod. Da. Pe stânga, da. Și pe urmă se va intersecta din nou cu drumul, cu DN-ul. Vă spun sincer, am stat să mă gândesc înainte de emisiune dacă să zic sau nu, dar o să spun, sunt plăcut surprins și parcă am și speranțe, apropo de Comarnic, când am văzut că alimentarea cu gaze pe Valea Slănicului, nu numai că este în grafic, ci se pare că se va termina chiar mai repede. Aici nu prea lăudăm. Care este soluția? Care este rețeta de lucrările se pot
termina chiar și mai devreme. Credeți că se vor termina alimentarea cu, în primul rând, mai devreme de decembrie? Alimentarea cu gaze sau la ce vă referiți? Da, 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 la gaze. Dacă vorbim de Valea Slănicului. Gaze Valea Slănicului, unde citindu-vă pe dumneavoastră cu degetele încrucișate, nimeni nu a crezut că într-un timp record de 8 luni de zile este posibil implementarea unui proiect de asemenea anvergură. După cum am spus, nu știu dacă știți, dar pot să vă spun și, să zic, aproape în premieră, dacă n-ați aflat, la ora actuală avem din cei 3, aproximativ 300 de kilometri cât reprezintă conducta de gaze de Valea Slănicului, chiar astăzi am stat de vorbă cu antreprenorul, sunt executați 220 de kilometri. Iar termenul final era în decembrie, dacă nu mă înșel. Termenul final era în decembrie. 220 de kilometri care sunt executați în 5 luni de zile, aproape 5 luni de zile, ne face să avem mari speranțe ca diferența de 80 de kilometri să poată fi executată în diferența de 3 luni jumate, care mai e până în sfârșitul anului. Deci să poate și acest mai... Acest lucru a fost posibil tocmai datorită faptului că am fost alături de antreprenor, am stat în discuție cu antreprenorul în permanență, am asigurat tot sprijinul administrativ, iar antreprenorul a asigurat tot sprijinul tehnic în vederea efectuării lucrărilor de execuție într-un termen record. Deci ingredientele ca lucrările, fiindcă tot poporul român așteaptă ca, virgulă, ca administrațiile, ca virgulă, clasa politică să livreze. Ingredientele principale sunt finanțarea, să fie asigurată la timp către constructor, către cel care face un lucru și pe de altă parte acela să fie puternic teoretic, nu? Da, eu zic că unul dintre ingredientele puternice, dintre ingredientele succesului e seriozitatea celor două părți din contract, pe de o parte antreprenorul, pe de o parte autoritatea publică. Din punctul meu de vedere, trebuie să dea dovadă de seriozitate atât autoritatea publică, cât și antreprenorul în egală măsură și să fie doi parteneri egali, nu unul superior celuilalt și atunci lucrurile vor merge întotdeauna pe calea cea mai bună. Vorbeam cu dumneavoastră într-o emisiune, vorbeam despre Transbai, despre acel drum superb care poate să facă legătura între două zone, Valea Doftanei, dacă nu mă înșel, și Azuga. Așa. Mai este de actualitate? Mai este... Este de actualitate. Dacă nu mă înșel, în urmă cu o lună sau două, am aprobat un SF-ul integrator la nivelul acelei zone. Cu acel SF-ul integrator urmează să fie depus tot la CNAIR și să intrăm în discuții pe linii de finanțare existente pentru a putea face acea parte a județului, inclusiv, să zic așa, centura ocolitoare care să a Câmpinei, da, și a drumului care duce către Valea Doftanei, care va asigura conectivitatea cu județul Brașov, respectiv continuitatea drumului pornit prin CNI între Valea Doftanei și Săcele, urmând ca noi pe un SF-ul integrator să facem drumul de la Valea Doftanei către ieșirea în DN1 la Bănești și cu o arteră tot în cadrul acestui drum, centura Câmpinei, municipiului Câmpina, urmând a urca și de la Valea Doftanei este pe Transbai către Azuca. Dar de unde are constituționat atâția bani, domnule vicepreședinte? Fiindcă nu vreau să intru în zona politică, dar la Ploiești, administrația per total, ca să nu intru în zona politică, se cam chinuie. Care este soluția în România anului 2023 din punctul nostru de vedere? Și vă întreb acest lucru, fiindcă știu că aveți experiență în administrație. Nu nicio legătură cu politica. România, care sunt șansele sau care sunt variantele unei administrații publice locale să se dezvolte? Administrația publică locală și România, ca să se dezvolte implicit județul Prahova și celelalte OAT-uri, având în vedere sumele foarte mari care sunt la ora asta pe finanțării externe, e ca fiecare autoritate publică locală să
reușească să aplice și să câștige finanțări, să reușească implementarea proiectelor proprii prin fonduri externe. Și atunci efortul pe bugetul local este mult mai mic sau putem să spunem că n-am putea face niciodată o investiție de o natură și o valoare atât de mare din bugetul local niciodată. Deci banii europeni. Un proiect de 100 de milioane ca să-l facem pe buget local ar trebui probabil vreo 10 ani. Spuneți-mi, vă rog, eu am spus-o și public, că îmi doresc ca Ploieștiul, nu mă interesează absolut deloc factorul politic, să aibă un bazin de not, preferabil olimpic, să aibă și un patinoar și o sală polivalentă. Mă refer evident la proiectul acela promovat de către Consiliul Județean în Parcul Municipal Vest, blocat de prefectură, bla bla bla, deja intrăm într-o altă zonă care pe noi, oamenii simpli, chiar nu ne interesează. Care este stadiul? Mai este de actualitate sau Consiliul Județean s-a retras văzând că administrația locală nu dorește să se întâmple acest lucru și să cedeze acea parte din Parcul Municipal? Din punctul nostru de vedere este de actualitate. La ultima procedură făcută de instituția prefectului au fost făcute niște observații tehnice care, din câte am înțeles, la nivelul municipalității se lucrează pentru a fi realizate aspect dezmembrarea terenului care nu era dezmembrat și a fost unul dintre punctele, să spun așa, considerate ca un motiv de nelegalitate, că întâi se face dezmembrarea terenului, după care se poate face transferul. Se lucrează la dezmembrarea terenului să se delimiteze parcul față de zona Maria Centurii Vest și după ce se realizează această dezmembrare vom vedea dacă se mai promovează sau nu se mai promovează proiectul de către Consiliul Local. După vocea dumneavoastră, după cum spuneți, noi așteptăm să fie promovată. Vocea mea, eu am o voce optimistă. Da, știți cum e cu acest proiect? Eu cred că, pesimist fiind, din realitatea m-a făcut așa, mi-aș dori, sincer, ca Ploieștiul să aibă măcar o administrație să promoveze. O ultimă întrebare, de fapt un subiect foarte important, domnule vicepreședinte Tudone, se referă la am vorbit cu mai mulți primari care vorbesc despre alimentarea cu apă și canalizare. Este un proiect extrem de important. Hidro Prahova a reușit, Consiliul Județean, să atragă o sumă impresionantă pentru un județ. Se întrebau oamenii dacă vor fi constructori, dacă există constructori capabili să lucreze, câți bani au fost aduși în Prahova. Dar foarte multe primării, foarte mulți primari se bazează pe acest proiect al Consiliului Județean Prahova. Aveți cumva noutăți în acest domeniu? Când se va începe și așa mai departe? Ca să fiu un pic explicit pe scurt și da, să înțeleagă, într-adevăr, proiectul finanțat pe POIM, putem să spunem că este cel mai mare din țară, de aproximativ 900 de milioane, deci nu este un proiect mare, numai pentru județul Prahova, ci este un proiect destul de mare, la nivelul României, un proiect de aproape 1 miliard de euro, nu este foarte ușor de obținut. Acest proiect este împărțit în 22 de, să spunem așa, obiective, noi le numim celeuri. În aceste 22 de obiective, unde este zonat județul în cele 22 de zone, avem licitațiile demarate, avem depuneri pe toate cele 22 de celeuri. Asta e bine. Unul dintre celeuri chiar a fost și atribuit și urmează să dea ordinul de începere. Și cred și mă face să fiu optimist ca până la sfârșitul lunii octombrie, cel mult jumătatea lunii noiembrie, să reușim să închidem licitațiile și pe celelalte 21 de celeuri, care să înceapă execuția cât mai repede și să sperăm că multe dintre ele să reușim să le închidem până la sfârșitul anului viitor, dacă nu până la mijlocul anului 2025. Deci un an jumate.
Doar nici un an jumate, de fapt. Cam un an jumate. E foarte scurt. Este scurt, dar gândiți-vă că sunt 22 de lucrări separate una de alta. Și atunci fiecare trebuie să lucreze și să fie foarte bine organizat și să finalizeze lucrarea cât se poate de repede. Vom sta la fel alături de constructori, dar și constructorii vor avea o obligație să urmărească graficul de execuție și să nu mai ajungem în situația în care am ajuns cu implementarea programului de alimentare apă și canal care a fost înainte pe postul de mediu și cred că știe toată lumea că la nivelul municipiului Câmpina, nici la ora asta, după 7 ani de zile, nu s-a realizat decât 50% din, aproximativ 50% din el și avem mari probleme datorită lipsei de finanțare și, mă rog, și a constructorului de persoană. Oricum, sunt 900 de, aproape, ce spuneați dumneavoastră, mi se pare important dintr-un punct de vedere, aproape 900 de milioane de euro lucrări în județul Prahova. Cotă din acest bani vor rămâne în județul Prahova. Ne mai vorbim despre dezvoltare și despre faptul că foarte multe comunități vor avea apă și canalizare în oameni din acele zone, vor avea aceste două utilități în casă. Adică este un semn de civilizație, că până la urmă nu putem fără canalizare, dacă tot deversăm nu știu unde, în diverse râuri, nu putem să spunem că trăim, că avem un anumit grad de, dacă vreți, și de mediu, avem și de mediu și așa mai departe. Iar alimentarea cu apă nu mai spun. Noi, la sfârșitul implementării acestui proiect, cu siguranță nu mai dorim să auzim că în județul Prahova se întrerupe apa, că programul de apă, că nu avem debit, că nu avem, să se întrerupă în cel mai rău caz la o avarie. Nu cum este acum, că datorită secetei, datorită altor probleme, se întrerupe o săptămână, se întrerupe sau nu mai alimentăm nu știu ce oate. Interesant. Putem să considerăm asta o promisiune? Adică se va rezolva și această problemă? Păi, cu siguranță se va rezolva datorită faptului că avem atât reabilitarea și retehnologizarea fronturilor de captare, ci și înființare de fronturi noi de captare. Deci, pe lângă eficientizarea fronturilor de captare existente, înființăm și fronturi de captare noi, care vor veni cu debit în plus față de cele existente. Chiar ultima întrebare. Spuneți-mă, rău, este în Spitalul Județean să mai fac investiții în viitorul apropiat. Anul trecut, dacă nu mă înșel, a fost realizată o investiție în parteneriat și cu OMV Petrom, deci jos cu pălăria, au venit și această companie care activează în județul Prahova cu o donație destul de importantă, de ordinul milioanelor de euro. Care sunt prioritățile Consiliului Județean în privința Spitalului Județean Prahova? Spitalul Județean Prahova va fi unul dintre obiectivele principale ale județului în vederea modernizării și dezvoltării acesteia, pentru că sănătatea la nivelul județului Prahova este primordială și în acest sens sperăm ca în cel mai scurt timp, e posibil ca până la sfârșitul lunii septembrie, să dăm cu folosință și restul de 6 sau 7 săli de operații care nu le-am dat în funcțiune, să le dăm în funcțiune și pe acestea. Acelea noi, da? 100% noi. Acelea noi. Din cele 13 care am început să le reabilităm și să le facem 100% noi, am dat 6 în prima fază, în primăvară și acum, până la sfârșitul lunii septembrie, sperăm să le dăm și pe celelalte 7, astfel încât blocul operator cu toate cele 13 săli de operații, dacă nu greșesc, 13, să fie reabilitat total și să asigurăm intervenții și logistică, intervențiile chirurgicale de ultimă generație. Tot până la sfârșitul anului vom închide proiectul de modernizare a unității de primiri urgențe, precum și proiectul european de reabilitare a ambulatorului. Deci vom avea o altă unitate de primiri urgențe 100% modernă și încăpătoare, da, și mare, unde nu să nu ne mai îngrămădim și pacienții veniți la urgență, nu veniți de plăcere la spital, să nu mai stea îngrămădiți? Cu siguranță, până 31 decembrie se va închide toată unitatea de primiri urgențe modernizată și conform graficului, inclusiv
ambulatorul de specialitate, unde vom avea și acolo cabinete de specialitate cu aparatură nouă integrată. Domnule vicepreședinte, vă propun să ne vedem chiar la Comarnic în septembrie și pe de altă parte și la sfârșitul lunii decembrie la această unitate nouă de primiri urgențe la Spitalul Județean, cele 13 săli de operație complet noi. Mie mi se pare că este chiar un lucru, adică ne ducem la spital fără să mai avem dubii, domne, în sala de operație o fi nou, ori avea aparatură, nu ori avea aparatură, pot să iau nu știu ce virus și așa mai departe, iar primiri urgențe, o sală nouă și încăpătoare, mie mi se pare chiar o știre importantă. Deci, septembrie la Comarnic și în decembrie la Spitalul Județean. Sunteți de acord? Noi sunt de acord. Noi mai dorim și credem că vom reuși ca cel târziu până în vara anului 2024 să putem finaliza și licitația cu privire la construirea corpului nou al Spitalului Județean, care acum se află în fața de realizare a studiului de feasibilitate, care este contestat la Curtea de Apel. După ce se finalizează și acest litigiu la Curtea de Apel, se va trece la execuția studiului de feasibilitate, după care se va începe licitația de proiectare și execuție a noului spital. Un nou spital de la zero, adică nu se reabilitează. Un nou spital de la zero, construit pe suprafața de 15 hectare, preluată de la municipiul Ploiești, proprietatea județului. Vă mulțumesc mult pentru intervenție, domnule vicepreședinte Tudone. Vă doresc succes și așa rămâne. Septembrie la Comarnic, decembrie la noua unitate de primiri urgențe de la Spitalul Județean Ploiești. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc! Dragi prieteni, așadar sunt două termene, știri importante, apropo și de rețeaua de apă și de canalizare și de modernizarea acesteia și de noi locuri de unde se va capta apa. Da, să vedem dacă se vor realiza. Așadar, luna viitoare ne deplasăm la Comarnic ca să vedem dacă într-adevăr vine excavatorul. Vor începe lucrurile efectiv, nu pe hârtie, la centura Comarnicului. Vă mulțumesc, dragi prieteni, pentru atenție. Rămâneți sănătoși!